Aloha, prieteni! Bine v-am regăsit! Știu, n-am mai postat de ceva timp. În schimb, n-am putut să mă abțin să nu vă prezint minunăția asta pe care, după cum bine vedeți, e pe mâinile mele. Doar ce am achiziționat-o astăzi și am zis că vreau să împărtășesc cu voi pe canalul meu această frumusețe. Sunt foarte entuziasmat. Abia aștept să o pun la încercare. Așa că nu mai trag de timp și să-i dăm drumul la unboxing. Deci, trebuie să mă întorc. Să vedem ce se ascunde aici. Da. A fost o treabă foarte spontană, faptul că m-am hotărât să o cumpăr. Da. Să vedem ce se ascunde aici. Ar trebui să stau în picioare, sper că mă văd bine. Cățulii, cable de încărcare, presupun, da, să o dăm deoparte. Cățulii care presupun că să ne folosească. Ceva. Deci, după cum ați văzut, avem Party Box 310, putere de 240 de W RMS și da, după ce am făcut și un pic de studiu, se va auzi superb. Chiar și în interior, chiar și pentru exterior. Da? O să vedem acum un pic mai târziu după ce terminăm cu despachetatul, pentru că bineînțeles că o să facem și o probă. Ia uitați aici! Ia uitați aici! Super! Super! Superb, nu? Așa că, bineînțeles, o voi arăta în primul rând că se poate transforma într-un troller, să-i spunem, care prin click se ridică, iar apoi de desubt are buton pentru a se lăsa. Sau putem lua la petreceri în aer liber, mai ales că în perioada asta de pandemie, cred că este o boxă perfectă, ținând cont că măcar în afară mai putem face mici petreceri, să spunem, dacă în interior nu avem voie. Ok. Partea din față ați văzut-o, două boxe mari, cu două tuitere. Pe partea din spate avem partea de încărcare, bufa de încărcare, partea de jos, pe aici va ieși aerul de la bas și aici, după ce vom desface acest sticker, care și căzut. Super! Deci, putem conecta această boxă cu încă o boxă la fel prin wireless și acestea se vor sincroniza între ele și vor da un sunet destul de drăguț. Sau putem conecta mult mai multe între ele, pentru că are intrare jack și ieșire jack. Intră una, iese din alta, intră una, iese din alta și așa putem lega foarte multe și se vor auzi împreună super. Sunt convins de asta. Avem și o încărcare de 12 V. Aici, această încărcare poate fi folosită dacă avem nevoie să încărcăm boxa la o brichetă de mașină, de exemplu. Ceea ce mi se pare genial, în cazul în care ești plecat de mult timp și ai nevoie să-ți încarci boxa și mai unde.
dar pentru asta vom avea nevoie de un adaptor separat pentru alimentare. Avem și un auxiliar in pentru ea și, bineînțeles, putem conecta două microfoane. Putem face karaoke foarte ușor cu această boxă de la JBL, sau un microfon și o chitară, ceea ce mi se pare iar destul de super. Și controalele pentru aceste două porturi. Bineînțeles, mie nu o să-mi trebuiască, așa că le dau la minim pe ambele. Avem și un port USB în care putem băga un stick cu muzică sau putem să ne încărcăm de diferite dispozitive de la boxă, pentru că boxa are capacitate de a funcționa 18 ore plus. Deci mi se pare genial și cred că e destul pentru, nu știu, o petrecere pentru o zi întreagă, e nemaipomenit. Ok. Partea de sus, o voi culca așa, avem tradiționalul power cu indicator, conectare Bluetooth, buton pentru luminile din față pe care le vom vedea, modurile de selectare. Aici avem niște sound effects-uri. Da, pentru petreceri sunt distractive, dar vom vedea mai multe chestii din aplicația. Putem găsi mai multe chestii pentru configurarea acestor trei butoane din aplicația JBL. Și aici, modificare treble bass, din câte știu, acestea sunt pentru karaoke, pentru microfon, nu pentru boxa în sine. Avem și un bass booster pentru un bass suplimentar și, mă rog, asta rămâne la aprecierea fiecăruia dacă va fi nevoie să-l activăm sau nu. Acestea fiind spuse, cred că momentul pe care îl așteptăm e să o punem la încercare. Bineînțeles, cum v-ați obișnuit deja de la minunățile de JBL, este protejată pentru ploaie, deci dacă mergeți cu ea la mare, de exemplu, sau undeva unde plouă afară, nu aveți nicio grijă, este protejată împotriva ploii, nu se va întâmpla absolut nimic. Ea are și în partea de jos un trepche. Aici se poate monta un stander pentru petreceri, să fie boxa pusă la înălțime, dar în cazul meu cred că nu va fi nevoie pentru așa ceva, așa că îl voi pune la loc. Ce regăsesc foarte super, mâner aici, mâner aici și se poate căra foarte ușor boxa de mânere, dar bineînțeles faimoasele roți, pentru că exact cum am zis și mai devreme, boxa se poate transforma într-un troller gen, doar că este o superbitate de la JBL care vă încântă. S-a instalat și aplicația. Vom face și conectarea. Searching. Power on. Să vedem dacă are baterie. Și aproape full. Super. Searching for product. Perfect. Suntem conectați, doamne. Get loud. Really loud. Skip. Get started. Așa că, prima dată, deja luminile s-au aprins. Deci pe butonul de care v-am spus putem schimba
luminozitatea. Mi se pare genial, genial. Lăsăm un pic așa. DJ Effects. Și avem butoanele 3 de care vă spuneam mai devreme. Sunt configurate cu aceste 3 sunete. Primul, al treilea și mai avem ready. Și aici pot să configurez din aceste 9 sunete pe care le vreau pe butoanele care sunt deasupra boxei. Putem chiar să editez. Bun, din aplicație de Twin, dacă vreau să conectez și alte boxe împreună, mi-arată și nivelul bateriei, de exemplu acum am 70%. Light Show, Skip și aici pot configura exact cum vreau eu luminozitatea, de exemplu neon. Avem și aceste luminițe. Deci mi se pare genial Light Show. Se schimbă? Da. Super. Rainbow, așa cum îmi place mie. Ok. Și la mor, pentru karaoke, exact ce ziceam, putem configura, dar acum sunt la 0 toate. Și boost, bass boost 1, bass boost 2. Momentan lăsăm așa. Să-i dăm play. Bluetooth. Să intrăm pe minificul YouTube. Să alegem o frumoasă melodie. Este destul de încet momentan. Și sunt la jumătate acum. Maxim. Da, mi se ridică părul pe mâini de emoție, pentru că se aude minunat. Nu știu exact pe camera dacă se prinde sunetul foarte excelent. În schimb, credeți-mă pe cuvânt că de fel eu sunt foarte pretențios când vine vorba de calitate și țin foarte mult cont de chestia asta. În cele mai multe din cazuri, chiar dacă ajung să plătesc pe anumite produse pe care mi le cumpăr un picuț mai mult, țin foarte mult la calitate, ceea ce contează extrem pentru mine, indiferent de puținul în plus pe care îl plătesc. Așa că cam asta este, prieteni. Asta este JBL Party Box 310 cu 240 de wați, care mă va încânta, cred că mult timp de acum încolo. Dacă v-a plăcut acest video, știți, nu uitați să dați subscribe, like acestui video, share să vadă și prietenii voștri. Și înainte să termin acest video, ați sesizat
minunăția mea, pe care știu, v-am promis-o de foarte mult timp că o voi arăta. M-am ținut un pic în suspans. Între timp s-au mai făcut ceva upgrade-uri, așa că va veni curând. Țineți aproape. Așa că ne vedem data viitoare. Pa!